Conform ultimelor statistici, cea mai frecventă neoplazie la bărbați este cancerul bronhopulmonar. Acesta este asociat adesea cu fumatul, iar renunțarea la fumat și screeningul pot reduce riscul apariției neoplaziilor. Pe locul al doilea ca incidență este cancerul de prostată, care poate fi depistat precoce prin screening, ce constă în dozarea PSA-ului. Cancerul colorectal ocupă locul 3 în România ca și incidență în rândul bărbaților. Screeningul neoplasmului colorectal constă în efectuarea colonoscopiei regulat și a altor teste, precum testul hemoragiilor oculte.